Sfaturi din fitness pe care ți le-aș da dacă ai fi cea mai bună prietena mea și ai vrea să ai un corp de clepsidră. Vii la sală, te urci pe toate aparatele de cardio, bicicletă, stepper, bandă, faci toate astea timp de o oră crezând că o să te tonifiezi și asta nu o să se întâmple niciodată, pentru că astea doar îți antrenează sistemul cardiovascular și nu-ți dă niciun stimul real pentru musculatură. A doua greșeală e că vii la sală, îți iei salteluța, o pui pe jos și faci exercițiile pe care ai putea să le faci și acasă. De ce să faci chestia asta într-o sală complet echipată, când cu exercițiile potrivite poți să-ți duci corpul la un nivel pe care nici măcar nu ți-l poți imagina? A treia greșeală este că faci repetări multe cu greutăți mici de ani de zile și de-aia nu oferi nicio stimulare reală corpului. Faci greșeli constante în antrenament. Ai nevoie să încarci progresiv exercițiile ca să oferi stimulare reală musculaturii. Altfel, n-ai cum să te tonifiezi. Dacă vrei să ai rezultate reale de tonifiere și să nu mai bați pasul pe loc, aplică să lucrăm împreună în programul meu Corp de Clepsidră.